Doamnelor și domnilor, bună seara! Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Sub semnul întrebării. În această seară invita profesorul Bogdan Teodorescu, care îi mulțumesc foarte mult că alături de noi. Bună seara! Bun venit! Avem în desfășurare două conflicte, aș putea zice, sau consider, eu le consider destul de atipice, măcar dintr-un punct de vedere. Conflictul din Ucraina, deja destul de vechi, plus acest nou conflict izbucnit între Israel și Hamas. Nu despre arme aș vrea să vorbim, nu despre, poate despre lideri vom vorbi dacă sunteți de acord, dar aș vrea să discutăm despre imagine. E un conflict în care, sau sunt conflicte în care rețelele sociale joacă un rol important. Un soi de PR al liderilor de asemenea este extraordinar de important, mai important decât în alte conflicte că am mai avut, Irak, Afganistan, știm foarte bine. Prin efectul de contagiune și alți lideri din Europa, Statele Unite ale Americii, Orient sau Asia, au și ei campanii în care se poziționează de o parte de alta și încearcă să câștige imagine. Unii dintre ei având și alegeri în desfășurare sau destul de, cum se întâmplă în America, cum se întâmplă la nivelul Uniunii Europene, poziționările sunt din această perspectivă, cred că foarte interesante, nu? Pentru un om care se uită la și la imagine, și la marketing politic, și la politologie. Noi avem de-a face cu o bătălie care s-a dus dintotdeauna în istorie pentru legitimitatea celei care participă în conflict. Cine e mai legitim între cei doi combatanți, între combatanții care se află față în față? Noutatea pe care momentul ne-o aduce se referă la acest acces delimitat al publicului la spațiul virtual. Practic, noi nu citim acum doar ce spune un jurnalist sau ce spune un politician sau ce spune un analist, ci citim pe rețelele de socializare ce spune oricine. Oricine devine generator de conținut de media. Lucrul este interesant atât pentru țările neutre, dar devine cu atât mai interesant pentru părțile combatante. Gândiți-vă că noi știm ce se întâmplă în teritorii, acolo unde se petrece frontul, până acum în Ucraina, acum în Gaza și în Israel, prin contact direct cu cei care văd ceea ce se întâmplă și scriu acolo. Noi nu mai avem doar niște corespondenți de război. Avem sute de mii de corespondenți de război. Înainte, corespondenți de război era o specie rară care filma, transmitea, era prelucrat în studio sau, mă rog, în studio sau în redacție de ziare și materialele apăreau. Noi la ora actuală avem de-a face cu cohorte de corespondenți de război, care am pus ghilimele de rigoare, care transmit din punct de vedere personal, fără nicio pregătire jurnalistică, doar pe baza trăirilor proprii și experiențelor proprii, ceea ce se întâmplă acolo, ceea ce face ca materialul să fie mai puțin prelucrat, mai aproape de sufletul oamenilor, cum scria chiar la dumneavoastră la televiziune, cu puternic impact emoțional, fiindcă momentul care filmezi o bombă căzând și pământul tremurând, când filmezi un copil scozind dărâmături și așa mai departe, toate aceste lucruri au puternic impact emoțional. De asemenea, biasurile, lucrurile false transmise, interpretările eronate sunt mai numeroase. Fiindcă, evident, fiind oameni perfect implicați, nu au cum să fie obiectivi. Subiectivitatea, de fapt, devine tema principală a acestor materiale. Autenticitatea și subiectivitatea, amândouă odată. Astfel încât puterea lor de a influența. Vreau să înțeleg de ce așa, pentru că având mai multe imagini de la fața locului, dar poate și dintr-o tabără și din cealaltă, mai multe ca oricând, am putea spune, da? Asta nu ajută, cum să spun. Depinde la ce te uiți, fiindcă noi avem o putere limitată de a vedea. Vedem anumite lucruri. Da. Doi la mână. Majoritatea dintre noi avem puncte de vedere deja formate. Este destul de clar, mai ales dacă ne referim la oameni cât de cât maturi, cu un pic de istorie în spate. Avem punct de vedere. În sinea noastră știm ce e bine și ce e rău, ce merită condamnat și ce nu merită condamnat. De foarte multe ori ce vine doar ne consolidează punctul de vedere. Nu constituie, nu-l deraiază. Încă desigur. Se aplică această... Da, această... în principiu, da. Normal, se aplică. Ecuația informării, da? Deci noi suntem în situația de a avea un punct de vedere consolidat despre foarte multe lucruri, dacă avem despre diverse lucruri, și atunci, în general, ceea ce vedem merge în direcția consolidării acestui punct de vedere. Desigur, au loc și schimbări, sunt lucruri care ne clatină încrederea. Chiar vorbeam, nu știu dacă am voie să vorbesc înainte de ce vrei să dai emisiune, acel sondaj despre al IRSOP-ului, da, în care se vorbește despre faptul că 43% dintre români nu mai cred că America poate rezolva un conflict. Păi, adică dacă, poate... dacă tot l-ai pomenit, să vorbim aici, despre... Aici mă refer exact la momentul în care anumite impresii se clatină.
Ucraina. Uh-huh. Practic, dacă măsurăm acest lucru acum 5 ani sau acum 10 ani, impresia că America ar putea să rezolve orice conflict de pe glob era undeva sus. În acest moment avem 49% dintre români care cred că America poate rezolva orice conflict de pe glob. Se gândește lumea, evident, la cel din Orientul Apropiat, pe când 43% dintre români cred că nu va rezolva acest lucru. Asta este un procent mult mai mare decât era până acum. Deci sunt niște oameni care au avut un punct de vedere, dar pe baza experiențelor, pe baza ce au văzut, pe baza tuturor informațiilor pe care le primesc, pe baza prestației leadership-ului politic american, au ajuns la concluzia stați că America nu mai e ce a fost. Acest atac la nivelul imagologic, mă refer doar la imagine deocamdată, la adresa potenței americane de a rezolva probleme, la această contestarea legitimității Americii ca jandarm global, cum s-au autodefinit de mai multe ori, este unul din lucrurile care caracterizează această epocă. Bătălia de imagine are foarte multe lucruri. Are bătălia de imagine între legitimitatea Ucrainei sau a Rusiei, bătălia de imagine între legitimitatea Israelului sau a Hamasului. Intră în joc legitimitatea Palestinei. Dar alături de aceasta este și această mare bătălie între America, creatorul ordinii globale, aliată cu cine aliată, și cele două mari contestatare, China și Rusia, plus Sudul Global, plus țările BRICS, care în anumite puncte de vedere, pe anumite zone, contestă posibilitatea, dreptul, legitimitatea și potența Americii de a fi acest arbitru global. Dar asta global. Nu mai e doar o chestiune de imagine, nu, și nu, o chestiune de rezultate economice. Evident. Eu mă refer însă la partea de imagine. Da. Fiindcă cea care alterează punctul de vedere al cetățeanului român și îl mută dintr-o direcție alta este imaginea. Nu citirea datelor economice, ci prezentarea lor succintă pentru material în care se arată. Iată ce înseamnă și schimbarea asta, să spunem, în legătură cu imaginea, a fost cauzată în special de noua paradigmă de comunicare, da, care intră și aceste rețele sociale. Evident, evident. Da? Ceea ce noi numim democratizarea comunicării, faptul că oricine își poate spune punctul de vedere, indiferent de cine este, competență, expertiză, onestitate. Totuși, la un post de televiziune, când ești invitat, apar cu față. Poți să spui gogomânii, dar gogomâniile alea sunt atârnate de tine însuți. De tine însuți. Însuți, da. Scuze, să fac și de asta. În momentul în care ești pe o rețea de socializare, poți să fii anonim, știi, da, foarte bine. Da. Și poți să spui, poți să fii singur plasator a 5-6 puncte de vedere. Nu mai vorbesc de robotism, de boți, exact, și de alte asemenea chestii. Da. Deci, noi suntem în situația în care asaltul informatic informațional asupra cetățeanului mai are o componentă. Înainte, cel care emitea puncte de vedere, jurnalistul, politicianul, liderul de sindicat, șeful de corporație, șeful de armată și așa mai departe, erau niște oameni preocupați și de agenda lor proprie, dar și de proiecția lor în lume. Nu puteau să vină să spună orice, iar dacă cumva făceau asta, erau penalizați. În acest moment, mulți dintre cei care comunică nu mai au această preocupare. Ei poate să spună orice, sincer sau nesincer, asta, mă rog, nu e treaba noastră să evaluăm, competent sau incompetent, înțelegând sau neînțelegând ceva, ei poate să genereze conținut care, pus într-o formă atractivă, cu imagini puternice sau într-un context care ne interesează, poate să devină oarecare tendință. Lucru care, la un moment dat... Este un proces irreversibil? Eu nu văd în momentul de față, o ieșire. Sunt împotriva cenzurii, ca orice formă. Adică mie mi se pare cenzura ceva foarte periculos, fiindcă totdeauna ea merge mai departe. Cenzura e un proces administrativ. Chiar dacă încep să faci puțin, ea sfârșește până a face mult. Corect. Dar nu-mi dau seama cum s-ar putea închide acest lucru. Probabil că omenirea va trebui să adapteze. Așa cum s-a adaptat la tipar acum 600 de ani, cum s-a adaptat la televiziune acum vreo 100 de ani, la presă un pic mai înainte, cam cu vreo 30 ceva de ani în urmă, probabil că se va adapta și la acest lucru. Să ne întoarcem puțin la aceste războaie și în special la cel mai nou conflict, da, Israel versus Hamas. Nu sunt mulți ani în care cauza palestiniană era susținută cu tărie și nu existau niciun fel de demonstrații pro-palestiniene sau erau cel mult mici și stau lor de poziție ale statelor arabe din regiune care protestau, erau indexate la și background-ul știrilor despre ce se întâmplă între Israel și cam asta era.
Pe data aceasta avem o altfel de situație. Corect. Avem, pe lângă niște proteste masive, avem și susțineri fățișe în cauza palestiniană de la personaje cu greutate în ceea ce înseamnă noua paradigmă de Corect. Comunicare despre care pământ. Corect. Ce... Eu îndrăznesc să spun că atacul Hamas împotriva Israel, dincolo de partea militară a lui, a avut o foarte puternică, o foarte gândită parte a imaginii. Și cred că Israelul s-a întins o cursă lose-lose. Adică orice făcea, el pierdea. Și o să încerc să spun ce înseamnă asta. Atacul Hamas a însemnat, pe de-o parte, dar o să vorbim despre asta un pic mai târziu, o clătinare a mitului invincibilității izraeliene, Iron Dome, puterea și mai departe, tehnologia superioară care înfinge-o. Dar o dăm deoparte. Violența, sălbăticia, barbaria pe care au făcut-o cei din Hamas pe teritoriul izraelian, filmată, pozată, promovată la început chiar de ei, a fost, din punctul meu de vedere, gândită pentru a genera un sentiment de furie violentă și de panică în același timp în interiorul statului Israel, la nivelul armatei izraeliene și al opiniei publice izraeliene, fiindcă și sondajele de acolo ne spun lucruri foarte interesante, care a dus la o singură realitate, cea pe care o trăim acum. Această realitate pe care o trăim acum înseamnă niște atacuri asupra Gazei cu costurile de vieți omenești paralele pe care le vedem. Desigur, putem fi destul de convinși că sumele pe care le avansează partea palestiniană ar putea fi afectate de propagandă. Dar și dacă tai un zero, tot e foarte mult. Sigur. Dar partea care contează este că a doua întrebare care se pune este ce ar fi putut să facă Israelul altfel. Fiindcă de-aia este pierzi-pierzi. Deduci în partea aceasta, asta la altă, apar că ataci civili folosești desproporționat forța și încep să se întâmplă fenomenele de care spuneați și se raliază întâi arabii în general. Apar și șiiții care îi susțin pe suniți. După aceea apar lideri regionali destul de calmi până acum, care devin foarte vocali și apar lideri globali care încep să fie vocali. Vorbim de Erdogan, vorbim de Xi Jinping și așa mai departe. Chiar ai în țările europene probleme majore cu mitingurile, presiunea făcută de populația islamică în unele țări semnificativă în Europa, de asemenea populație cu drept de vot. Toate aceste lucruri pun Israel într-o situație defensivă fără precedent de 1948 încoace. Au cum să iasă? Stai să vorbim și a doua parte. Da. Și vom vedem dacă ies. A doua parte este nu reacționez. Adică sunt înțelept. Dar asta înseamnă slăbiciune. Asta înseamnă mesajul Israelului dezarmat în fața a 1000 de oameni antrenați de Hamas care, practicând acte teroriste, nu pot fi reprimați. Totuși, Hamas a mai făcut un lucru care, de fapt, presează Israelul. A luat 200 și, nici nu știm exact cât sunt, 232, 239 de ostateci. De fapt, tot acest lucru a făcut următoarea idee, care e simplă. A fost o zi de oroare a Israelului, pe care toată lumea a luat, aproape toată lumea, în Iran lumea s-a bucurat. Dar în rest, în general, în restul lumii, a fost condamnare față de ce a făcut Hamasul. Dar a fost o zi. După aceea urmează 3 săptămâni de replică israeliană, zi de zi. Imaginea, asta este, imaginea nu e un proces penal, nu este un joc de computer, imaginea este un lucru de suprapunere. Ce a fost odată se șterge, fiindcă peste ea s-a pas alte știri. Când toate celelalte știri sunt în partea cealaltă, balanța începe să se încline. Deși în prima zi Israelul era evident victima și simpatia către Israel putea fi considerată a fi consistentă, încet, încet acest lucru se echilibrează. Ne întoarcem la întrebarea ce ar fi putut să facă Israel? Altceva decât să atace. Și o luăm în sine, din perspectiva populației proprii, în fața ororilor pe care le-a văzut și a dezamăgirii pe care a trăit-o față de sistemul considerat infailibil al protecției lor. Și față de un aspect pe care chiar am vrut să-l cercetez. Știți că totuși Israelul studiază, izraelienii, tineri izraelieni, studiază foarte profund în școală evoluția fenomenului antisemit, istoria, pogromuri, holocaust și toate celelalte lucruri. Pentru noi sunt lucruri la și altele. Aflăm, unele și neagă, bun, ok. Pentru ei este o realitate. Ei știu prin ce au trecut strămoșii lor. Evident că un asemenea mesaj le sună toate alarmele în cap. Și în acel moment ei spun, da, pentru prima dată avem armată, putem să ne apărăm. Păi să ne apărăm, fraților. Ori acesta este, de fapt,
presiunea pe care publicul o împinge spre clasa politică. A doua realitate. Premierul Netanyahu are o vină incontestabilă, asta o spun, nu trebuie să vină să o spun eu, o spune toată presa izraeliană, o spune 76% din populația Israelului în legătură cu felul care a pregătit și a apărat țara față de acest atac, spunându-se era mai preocupat de lupta cu instituțiile de drept din țara respectivă decât să se ocupe de securitate. Deci există o culpă la nivelul conducerii politice care nu putea fi spălată prin încă un pas înapoi, stai să fim înțelepți. Trebuia spălată prin forță. Al treilea lucru este gândirea forțelor armate. Enunțată de altfel, din nou nu este ideea mea, este doar enunțată. Mai bine să ne urască și să se teamă de noi decât să le fie milă de noi. Deci, în momentul de față, ei trebuie să reinstaureze, scuzați-mă, să reinstaureze acea imagine de infailibilitate. Aia s-a fisurat foarte tare. Ori, ne întoarcem la imagine. Au muncit ani de zile pentru a crea acest mit al puterii statului Israel armatei, care nu poate fi atacat și care domină toată zona. Bine, un șir de războaie câștigate dovedește acest lucru. Problema pe care o are în momentul de față statul Israel este că el trebuie să-și recreeze imaginea, să-și se rezolve relația cu cetățeanul propriu și în același timp să-și spele pe cât se poate, imaginea șifonată a establishmentului politic. Da, asta e un fel de împăcare a caprei cu varza. Că, și de-aia așa, ai spus-o mai devreme, da? Într-un fel cere, populația cere răzbunare, da. Sânge. Evident. Liderii politici spun Hamas trebuie așa, să... Așa, spune trebuie să fim duri ca să nu avem surprize. Și opinia publică internațională vine și spune... Păi da, opinia publică internațională... Am citit astăzi o știre, a apărut acum recent, că un, mă rog, un adjunct al ONU a demisionat, da, așa demisionat, spunând, domne, dacă nici ăstea nu sunt crime de război, ceea ce face Israelul acum cu populația palestiniană în fâșia Gaza, înseamnă că lumea a luat o realitate. Și acum hai să mergem la opinia publică internațională. Așa. Noi avem două interpretări aici foarte clare. Prima interpretare este cea geopolitică standard, pe care am întâlnit-o și în cazul Ucrainei și în cazul și întâlnim și acum și în acest caz. Există o tabără care apără Israelul, da, cu Statele Unite și structurile atașate și există o tabără care atacă Israelul în mod esențial, țările arabe, prima linie, islamul și așa mai departe. Și există o a treia tabără care de fapt joacă rolul de împăciuitor, și aici mă refer la cei doi mari, China, Rusia, plus alții din jurul lor, da, care, de fapt, spun un lucru pe care Israelul nu poate să-l tolereze, respectiv încetarea focului acum. Problema încetării focului acum este că, de fapt, Israelul nu și-a terminat treaba. El a spus treaba noastră este să epuizăm Hamasul. Să terminăm Hamasul. Ori dacă ei încetează focul acum, este o victorie pentru Hamas. A pierdut niște lideri, dar pe alții a salvat. A pierdut niște tuneluri, dar pe altele le-a salvat. A pierdut niște utilaje, armament, dar pe altele le salvează. Ceea ce înseamnă că din punctul de vedere al Israelului, pericolul este tot acolo. Al doilea lucru care e deranjant pentru Israel și pe care el comunică. Ne spuneți să nu ne mai luptăm cu civili. Dar Hamasul e format numai din civili. Hamasul nu e armată. Da, n-are armată. Adică noi nu ne batem cu o armată cu grade ca să spunem, ale armată, ale civilul. Tot în Gaza e format numai din civil. Casele care au pe ele lansatoare sunt ale civililor. În subsolul caselor în care se află rachete sunt civili. Da, însă vin ceilalți și spun. Da, așa este. Dar pe lângă civilii ăia, voi omorâ și civilii ăilalți. Ori în acest moment, de fapt, ne aflăm în situația practic imposibil de închis, fiindcă văzută din, cum e vorba aia, din pantofii fiecarei tabere, fiecare tabără din punctul ei de vedere îndreptat. Da. Ori, orice pas înapoi este perceput ca o mare înfrângere. O înfrângere care vine pe niște mii de morți deja, într-o tabără și în cealaltă. Cu costuri foarte mari de imagine. Fiindcă nu e așa față de acum 40 de ani, acum chiar toată lumea te judecă. Acum 40 de ani, totuși, acest conflict era un titlu, niște pagini de ziare. Titlu mare. Era și făcea parte și niște talk show-uri de televiziune. Dacă nu te uita la televiziune și nu citeai ziarul, nu te mai întâlneai cu ea. La acest moment, prin prezența minunatului utilaj și cu tot ce este în el, tu ești minut de minut angrenat acolo. Minut de minut vezi ori una, ori alta, declarația unuia, declarația altuia și ești prins în respectiva priză. Ori, criza israeliană majoră în momentul de față, din punctul meu de vedere,
este una diplomatică, evident. Nu mi se pare că este una militară, fiindcă nu cred că, de fapt, Israelul va avea vreo problemă în a rezolva, problemă militară, în a învinge Hamasul, cu costuri, cu tot ce dacă trebuie. Dacă se rămâne doar la nivelul ăsta al conflictului. Evident, că mă refer acum. Da. Dar problema majoră a Israelului este criza de imagine. Uh-huh. Criza de legitimitate. Fiindcă tot ce vedem întărindu-se în lume, acea repetare pe care chiar dumneavoastră ați observat-o, tema palestiniană, două state, Palestina are dreptate, opriți omorârea copiilor și așa mai departe, toate aceste lucruri, demisii la ONU, atitudinea lui Guterres, multe. Discursul lui Erdogan. Da, multe. De fapt, pun Israel într-o defensivă imagologică cum n-a existat până în momentul de față. La care nu-mi dau seama cum ar putea să răspundă. Fiindcă în secunda asta, dacă Israelul spune gata, oprim, ne oprim, gata, ne-am oprit, ieșim, plecăm. Dar sentimentul totuși este că Israel, după ce a venit cu declarații foarte tranșante, intrăm peste ei, 300.000 de militari, așa, au oprit puțin, au mai redus turația motoarelor. Au încercat să facă două lucruri. Unul, să nu omoare atât de mulți civili, uh-huh. Și doi la mână, să nu intre din nou într-o cursă întinsă. Prima dată au intrat inevitabil în cursa întinsă, adică au fost reacția a fost aia pe care au fost ultragiați de ceea ce au văzut și s-au dus ca tancurile. După aia au început să înțeleagă că de fapt tancurile lor s-au așteptate. Și au luat-o încet încet, încercând să nu pierdă foarte mulți oameni ei, să nu pierdă foarte multă tehnologie ei și de asemenea să limiteze cât se poate pierde de vieți omenești. Există, sper că am voie să spun asta, există o superbă analiză în evenimentul zilei astăzi făcută de Tudor Păcurariu, care explică de fapt care este strategia pe care o aplică Israel în momentul de față. Uh-huh. Este o strategie de închis bucată cu bucată a rețelelor de tuneluri ale Hamas. Astfel încât, repet, israelienii să nu pierdă foarte mulți soldați și conflictul să nu atragă după sine prea multe victime civile. Dar din momentul acesta, îndrăznesc să spun că nu cred că ipoteza că Israelul protejează civilii mai poate fi comunicată cu un nivel de încredere ridicat în lume. Israelul, repet, folosește sintagme puternice, gestul ambasadorilor la ONU cu steaua lui David pusă în piept, comunicare în toate direcțiile, făcând evocarea Holocaustului, făcând evocarea grupului ISIS. Toate există, deci ele există pe piață. Numai că se confruntă cu cifre care sună foarte rău pentru ei. Pe de altă parte, aș vrea să vedem împreună o declarație a șefului politic al Hamas. Durează puțin, dar e, apropo de războiul ăsta al imaginii, și ei la un moment dat vom vedea un ton în care, mă rog, încearcă să satisfacă așteptările a lor și treaba asta nu face prea bine la nivelul războiului de imagine. Să vedem despre ce este vorba. Deci un șeful politic al Hamas care spune vom face și 1.000.000 de 7 octombrie dacă va fi nevoie. Priviți. لا حتكون طوفان الأقصى أول مرة لا حتكون ثاني وثالث ورابعة لأنه إحنا لدينا إصرار ولدينا قرار ولدينا إمكانيات يجب أن ننتهي أن ينتهي وين؟ بقطاع غزة؟ ينتهي إلى لا بتكلم عن كل الأراضي الفلسطينية كل الأراضي الفلسطينية يعني زوال طبعا. إسرائيل طبعا. وجود إسرائيل غير منطقي وجود إسرائيل هو اللي بخلق كل هذه الآلام والعذابات والدموع والدماء هي إسرائيل مش إحنا ضحية الاحتلال نقطة آخر السطر لذلك ما حدا يلومنا إحنا شو اللي بنعمله في 7 أكتوبر في 10 أكتوبر في مليون أكتوبر إحنا اللي بنعمل مبرر It is justified دا Există un concept care se numește ultima carte din bibliotecă și care se referă, pe care îl trăim și în România, l-am trăit tot timpul. Așa. Dacă numești pe cineva extremist și vrei să nu mai fii extremist, pui ceva mai extrem decât extremistul. Uh-huh. Și atunci, aceea e ultima carte din bibliotecă. Aia se duce spre centru. În momentul în care Turcia, țările din prima linie, China, Rusia, toți spun soluția cu două state, Israelul poate să spună, e o soluție aberantă, dură, violentă, așa. La acest moment apare soluția dată de Hamas, uh-huh. care zice, fără statul Israel. În acel moment, soluția Hamas e respinsă și iată apare soluția rațională, cea din mijloc. Hamasul, trebuie să înțelegem, dacă ne uităm la comunicarea globală, tot ce se spune este că Hamasul nu reprezintă Palestina. Că Hamasul nu este reprezentantul Palestinei și este doar o reacție exacerbată a unor realități din teritoriu. Aproape, exceptându-l pe Erdogan,
care a avut un gest ușor extrem. În discurs mă refer, acela care a spus că Hamasul sunt luptători pentru libertate, da, și mai departe. În principiu, țările din prima linie nu recunosc Hamasul ca fiind legitim. Ei vorbesc cu autoritatea palestiniană, vorbesc, da, cu, da, Fatah, cu cei din Cisjordania. Deci, în acest moment, declarațiile acestea ale Hamas pun într-o situație bună declarațiile mai calme ale autorității palestiniene. Evident că luptătorii Hamas sunt în prima linie în momentul de față. Ei nu poate să lupte fără un mesaj de acest tip. Ei sunt în prima linie, se confruntă cu una dintre marile armate ale lumii și mulți dintre ei au soarta... Noi suntem în momentul de față martorii unui conflict care, sigur, durează de zeci de ani. E vechi, dar mie mi se pare teribil că încă nu înțelegem foarte multe dintre lucrurile care se întâmplă acolo. Spre exemplu, o să mai arătăm o secvență cu un fost șef Mossad care, de unăzi, face o dezvăluire bombă, da? Qatar, principalul finanțator al Hamas. Și finanțator ne aduce aminte când toată lumea a fost zicând, cum, Qatarul? Qatarul, adică e finanțator al Hamas, al teroriștilor Hamas. Avea totuși birou acolo. Așa, da. Dar același șef de fost șef Mossad vine și spune, păi ați uitat că și la 11 septembrie 2001 s-au descoperit urme ale banilor celor din Qatar către mișcarea Al-Qaeda și Osama Bin Laden. Hai să privim împreună și această secvență, că eu zic că e foarte interesantă în acest context. Dar dacă nu oprim finanțarea Hamas, în următorii 5, 6, 7 ani, nu știu exact cât va mai dura, ne vom confrunta cu aceiași monștri pe care i-am văzut pe 7 octombrie. Iran nu este numărul 1. Poate ați fi surprins. Numărul 1 este Qatar. Cred că lumea trebuie să înțeleagă faptul că oamenii din Qatar sunt capul șarpelui astăzi. Finanțează elemente radicale oriunde, peste tot pe glob. Nu este doar Hamas. Hamas este doar un grup mic. Dar dacă te uiți foarte atent, și eu mi-am făcut cercetările, sunt doctor, fac multe cercetări, după 11 septembrie, și chiar pe 11 septembrie, Qatar a fost implicat în atacurile de la 11 septembrie. Puteți să găsiți orice atac terorist de pe glob implicarea Qatarului și pot să demonstrez acest lucru. Da. Fiecare cu... Da, cu agenda proprie. Agenda proprie. Cu un joc, exact, propriu. Țineți minte că în urmă cu niște ani a fost acea înrăcire acută a relațiilor între Qatar și celelalte țări arabe, Emiratele, uh-huh, respectiv Arabia Saudită, uh-huh, în epoca lui Trump, era Trump președinte, și Qatarul era acuzat de acele țări că întreține, că sprijină activitățile teroriste, inclusiv pe teritoriul celor două țări în cauză. Și lucrurile, mă rog, au fost mediate, da, de Trump. Qatar a cumpărat un număr mare de avioane de luptă și... Ține minte că și la campionatul ăsta, da, mondial, da, când a venit vorba de boicotarea campionatului, așa, da, s-a adus... S-a adus aminte și despre asta. Domnule, sunt banii aia cu care ați ridicat voi stadioane, de fapt sunt niște bani care sunt mânjiți de sânge, că, da, sunt, da, da, atentate, că nu, da, știu ce. Deci înțelegerea pârghilor economice și ideologice, dacă vreți, din Orient, din zona aceasta a conflictului, probabil că va mai dura până, pentru, cel puțin pentru noi, bănesc, oamenii, da, de tipul celor pe care l-ați prezentat, știu lucrurile respective. Eu comentez în momentul de față ce vedem cu ochii noștri. Mm-hmm. Și ce vedem cu ochii noștri duce la un moment foarte periculos, din care nu mi-e clar cum ieșim. Fiindcă, vorbind tehnic, în momentul de față, Israelul trebuia să răspundă, destul de clar. Aproape toată lumea este de acord cu acest lucru. Ce apare foarte incert este cum și cât avea dreptul să răspundă din punctul de vedere al diplomației globale și cât și cum avea dreptul să răspundă din punct de vedere al opiniei mondiale. Fiindcă aici, opiniei publice mă refer, și aici ne întoarcem la discuția despre legitimitate. Cât anume avea voie Israelul să răspundă pentru a fi considerat legitim și de când încolo n-a mai fost legitim? Fiindcă acest lucru este foarte important pentru tot ceea ce va urma. Ar fi foarte bine să regândim amândoi și toți cei care se uită și toți cei care există pe lumea asta că ne așteaptă un anotimp al păcii.
Nu cred că asta se va întâmpla. Da, vreau să înțeleg un lucru. Față de momentul bombardării Iugoslaviei de către și, americani. Da. Da? Când s-a vorbit despre pagube colaterale. Da. Față de momentul invadării Irakului și invadarea Afganistanului, când de asemenea au murit și atunci mulți civili, da. Da? Și s-a vorbit de asemenea despre pagube colaterale. De ce astăzi ar fi o chestiune diferită și opinia publică mondială n-ar putea spune, dom'le, da, vor muri, nu știu, 20.000, 30.000, 50.000 de palestinieni, nu vreau să fiu cinic deloc. Da, numai metica macabră, da, corect. Da, așa, dar hai să spunem, de dragul unei discuții raționale, de ce astăzi opinia publică nu zice la fel? Păi dom'le, hai să ne uităm ce s-a schimbat între cele două epoci. Acum, când a fost momentul iugoslav, Rusia și China erau foarte slabe. Da. Nu erau state prizabile. Comunicarea lor se afla la început. Punctul de vedere al lor nu avea audiență, nu avea penetrare. Și mesajul, apropierea lor de fostul regim comunist, gândiți-vă, China era la câțiva ani de Tiananmen. Rusia de-abia se despărțise de căderea zidului, fusese tentativa de lovitură de stat împotriva lui Gorbaciov, vine Ielțin la putere. Da. Astfel încât, la acel moment, comunicarea globală era deținută masiv de Statele Unite și de Uniunea Europeană. Ei erau actorii principali. Saddam Hussein era un personaj total nefrecventabil. Fiindcă, înainte de a fi momentul la care faceți referire, a fost celălalt moment când Saddam Hussein invadează Kuwait-ul. Moment în care toată lumea, arabi, ruși și așa mai departe, susțin coaliția internațională care scot pe Saddam din Kuwait. Saddam deja era un personaj negativ. Între cele două personaje, America și Saddam, evident că disproporția era atât de mare în domeniul legitimității, încât nu s-a mai pus discuția. Noi la ora actuală suntem într-o epocă în care comunicarea ilicită a Rusiei și a Chinei, vorbim numai de ei, rețelele de propagandă islamice sunt cu pondere semnificativă în tot ceea ce înseamnă spațiul ideatic din această lume. Noi nu vorbim, nu mai este epoca aceea în care dominarea comunicării americane, soft power american, cum se spune, film, muzică, etc., acoperea tot spațiul. Noi suntem într-o epocă în care America este puternic contracarată și poziția ei de lider este puternic contestată de aceste state. Nu numai din punct de vedere economic, militar sau diplomatic, ci și din punct de vedere comunicațional. Narațiunile despre care vorbim, am vorbit în timpul războiului din Ucraina, vorbim acum, sunt narațiuni care pun la îndoială serios poziția Americii. Ori, în acest moment, pe lângă, și asta e un lucru la care e bine că ajunge, pe lângă lupta împotriva Israelului, instantaneu apare și lupta împotriva Americii. Și împreună cu America, lupta împotriva Occidentului. Uitați-vă la retorica Iranului, care este aproape uită de Israel în discuție. El se referă direct la Marele Satan. A pus ghilimele de rigoare, sigur, sper că sigur. Se înțeleg. Marele Satan la Occident și, în primul rând, la Statele Unite ale Americii. Fiecare își rezolvă propriile probleme. China condamnă mai mult Statele Unite decât Israelul pentru faptul că întețește. Asta înseamnă o lume multipolară sau asta înseamnă o nebunie globală? Bun. Lumea unipolară are avantaje și dezavantaje. Lumea multipolară pare că are dezavantaje. Așteptăm să vedem dacă în cursul vieții noastre vom vedea și avantajele. Contestarea unei ordini se face evident cu prețuri. În momentul de față, nu suntem în epoca unei lumi multipolare. Suntem în epoca unei lumi în care niște actori doresc ca această lume să devină multipolară. Ceea ce înseamnă că este o epocă de frământări, de tulburări, de crize. Probabil că în momentul în care lucrurile se vor echilibra, dacă se vor echilibra vreodată, s-ar putea să ajungem din nou la un stadiu de platou în care lucrurile să stea stabil. Propun să trecem destul de abrupt, da, așa e viața uneori. Da. De neprevăzut. Să trecem pe planurile noastre, ca să zicem așa. Și să ne aducem aminte că suntem, mi-a tras atenția aseară invitatul din emisiune, domnul Kelemen Hunor, mi-a zis și par avea dreptate. Zice, noi am intrat în anul electoral. Da, corect. Pentru că a zis, zice, mai sunt câteva luni. 8 luni și până la primele. Da, și a zis, suntem în anul electoral. Și am zis, da, domnule, are dreptate. Da, suntem, chiar suntem în anul electoral. Corect. Deci suntem în plin an electoral și din punctul ăsta de vedere se anunță o bătălie, mă rog, e deja în desfășurare, teoretic, o competiție, hai să zicem, destul de interesantă. Pentru o lume multipolară. Pentru o lume multipolară, exact, da.
Va fi un 2024 cu surprize mari electorale? Marea surpriză electorală poate să fie una singură. Nu putem avea două surprize electorale. Marea surpriză electorală este un scor al aur peste ceea ce arată în momentul de față sondajele de opinie. Deci un scor al aur care să atace hegemonia PSD-ului. Dar ce scoruri electorale știți la aur? Că și aici e o discuție. Eu în principiu merg pe sondaje pe care le văd eu, nu numai în public, ci și da, cele care sunt făcute și publice. Între. Și aurul nu depășește 22% decât în momentele de vârf. Mm-hmm. Acum, de exemplu, asta e un sondaj pentru București, adevărat, făcut, apărut astăzi, nu? Parcă așa curs, este, da? Da. Curs, da. PSD 31%, atenție, în București, USR 17%, Partidul Național Liberal 17%, Alianța pentru Uniunea Română de Aur 14%, Șoșoacă, cu SOS România 6%, Puslu, da, Puslu, 5% și PMP-ul 5%. Da. Dar, mă rog, o fi adevărat? Nu, în principiu, eu mă feresc să contest sondajele de opinie. Da. Ele în sine sunt importante chiar dacă cumva la un moment dat datele nu sunt neapărat... Mai ales că ăsta a fost comandat de PSD. Da, deci dacă e să vorbim, eu cred că bazinul pe care, la care poate tinde aurul din perspectiva valorilor pe care le promovează, da, al unor idei și așa mai departe, depășește suma pe care el o are acum. Adică e un bazin mai mare. Cam cât e acum? Să spunem, aș putea aici un 35, da? Am putea vorbi, dar unul din trei români ar putea să se uite cu interes la anumite mesaje pe care le transmite aur. Motivul fiind destul de simplu. Aurul transmite singur aceste mesaje. Corect. Alergă singur pe o pistă foarte largă. Uh-huh. Și atunci automat... Așa. Bine, de fapt nu mai e singur, fiindcă este și Partidul Oameni Șoșoacă, da, dar care din nou este ultima carte din bibliotecă. Adică Partidul Oameni Șoșoacă îi ajută pe cei de la aur să spună pe cum să fim noi extremiști. Este imprizabil, domnule, comparație cu Șoșoacă. De ce spune doamna, da, în cauză, care, mă rog... Dar văd că le drenează niște voturi. Deci surpriza, din punctul meu de vedere, ar fi ca acest partid să conteste poziția de lider a PSD-ului. Asta ar fi, după mine, surpriza. Ceea ce nu-i foarte greu de imaginat, dacă acceptăm un 30% la PSD acum și un 22% la AUR, da, din ce știu, AUR a mai scăzut un pic în ultima perioadă, dar nu asta e subiectul, acceptăm această cifră, 30-22, o depreciere a PSD-ului cu 3% și o creștere a aurului tot cu vreo 3-4% îi pun cap la cap. Mm-hmm. Adică nu este o distanță de asta imposibil de făcut. Iar din perspectiva bazinului electorale, lucrul este posibil. Aurul are unde să crească. Nu este un, este un partid respins de o bună parte din populație, dar este un partid prizat de o parte din populație și sunt alții care se uită la ideile lor. Ghinionul aurului ar fi unul singur. Ca PSD-ul, care este singurul partid care poate face treaba asta, să adopte un pic din retorica lor. Dacă PSD-ul adoptă pe anumite zone retorica aur, evident nuanțată, mai puțin agresivă, o anumită parte din publicul nehotărât încă, dar cu oarecare atracție față de anumite teme pe care le promovează aurul, s-ar putea să se fixeze înapoi la PSD. Fiind un partid cu mai mare șanse de a câștiga, mai vechi, mai cunoscut. La cum comunică domnul Ciolacu pe tema interzicerii cash-ului, iată, că de azi, 1 noiembrie... Ala este un exemplu clasic al abilității aur de a specula teme, dar mă uit în altă parte. Au fost serviți. Da. Aurul trăiește pe seama celorlalți. Exact, greșeala adversarului. Fiind și partid antisistem, el are această capacitate de... Acum vreau să dau un alt exemplu. Da. Nu vreau să intru în temă, fiindcă am spus că eu nu vorbesc de ce spun alți jurnaliști sau altceva, că nu-i treaba mea. Domnul Popescu a făcut acea celebră declarație cu domnul Cete Popescu, mă refer, cu Pelerinii care pot fi asemănați cu Hamasul, mă rog. Aurul a ieșit aproape instantaneu, la o zi, chiar înaintea Patriarhiei, și l-a atacat într-un limbaj care, bun, prost, nu contează, a sărit în apărarea... A trecut o săptămână, de a ieșit și Ciolacu cu un mesaj tot foarte bun împotriva lui Cete Popescu, CTP, pe subiectul respectiv, din nou apărând credincioși și spunând, dom'le, eu am fost, și eu sunt unul de care a pupat moșul, dacă ai ceva, comportă-te ca atare, înjură, spune-ți părerea ta ateistă, dar nu mă înjura pe mine, fiindcă n-am călcat cu nimic rău. Ceea ce dovedește că oamenii de la monitorizare din PSD și echipa de imagine a început să se uite și să vadă, se mișcă ăla acolo, mă mișc și eu acolo. Nu spun că asta va fi o tendință generală, că n-am de unde să știu. Dar dacă fac asta,
aurul va avea probleme. Dintr-un motiv simplu. PSD-ul e mai mare. Are un bazin electoral consolidat. Are mai mulți bani. Nu numai asta, pe lângă faptul că evident are mai mulți bani, are filiale mai puternice, are agenți în teritoriu, are o știință a teritoriului mai bună ca a lor, de-acord, prin experiență, da, nimic, da, altceva. Da. Ceea ce pune aurul, care se bate pe un electorat destul de comun cu PSD-ul pe anumite zone, pune aurul într-o situație de confruntare. Numai cu PSD-ul are un dezavantaj major. Vă rog. E la guvernare. Evident. Pe bun. Și de-aia am zis că poate să se apropie. Da. Fiindcă PSD-ul va... Noi va trebui, noi vom vedea cum arată situația după această iarnă. Uh-huh. Undeva prin martie, dacă PSD-ul are în continuare cu 3 în față sau foarte aproape de 3, partida e jucată. Partida e jucată. Da. Și dacă PNL-ul are peste 15, partida e închisă. Uh-huh. Că... Da. Povestea asta de condamnare practic a PSD-ului și a PNL-ului să stea împreună și după acest ciclu electoral nu face din cele două partide și din apartenența lor, unii la social-democrație, alții la liberalism, la popular europeni, o chestiune, cum să zic, aproape derizorie, adică acum, ne unim sărăciile, da, ca să... Nu ne unim sărăciile, în principiu unim sistemul împotriva antisistemului, este destul de... Noi vedem clar, fiindcă împotriva lor se află două partide antisistem. Un antisistem de tip AUR și un antisistem USR, care sunt foarte clare. Da. AUR-ul atacă dinspre varianta națională, naționalistă, identitaristă, așa. Celălalt atacă dinspre varianta europeană, globalistă, transnațională și așa mai departe. Deci avem doi antisistem. PNL-ul a făcut experiența alianței cu USR-ul și nu cred că le mai trebuie. Nu știu, nu-mi dau seama. Sper. Acum e treaba lor. Dar nu cred că le mai trebuie foarte tare. PSD-ul clar nu se poate alia cu AUR-ul, fiindcă strică... Nu se poate? Nu cred că se poate și o să încerc să spun de ce. Dar eu cred că electoratul lor n-ar fi neapărat foarte deranjat. Au elemente comune. Exact. Nu, motivul pentru care nu se poate uni este că AUR-ul, la începutul existenței sale, a avut câteva excese atitudinale de comunicare în anumite direcții, lucru care a tras o anumită ștampilă în cancelarele globale. Uh-huh. PSD-ul e foarte preocupat în acest moment să fie prizabil afară. Să aibă relație bună cu Uniunea Europeană, dacă ține minte că am fost contemporan cu epoca respectivă, cum era pe vremea lui Dragnea PSD-ul și cam cum e acum. Acum PSD-ul un internațional socialist este privit... Un partid reformat. Da, frumos, toată lumea, așa. Nu mai vorbesc. Inclusiv tentativele USR-ului de a-l ataca la Bruxelles s-au izbit de o rezistență destul de puternică. PSD-ul nu cred că e pregătit să strice această realitate. Doi la mână, ei se referă la un experiment politic pe care l-am cunoscut cu toții, Marea Alianță din Germania, creștin-democrație, social-democrație, deci popular cu social-democrați, care a funcționat atât amar de vreme și care a funcționat, dar din punct de vedere economic nu a adus niște a performanțe fabuloase pentru... Dar din nou a contracarat o posibilă ascensiune a unor partide mai puțin prizabile. Și aici ajungem la o întrebare care se referă evident și la noi și la discuția cu AUR. De ce crește atât de mult în momentul de față în Europa mișcarea suveranistă, mișcările cu accente naționaliste, într-o perioadă în care, cum o arată statisticile, niciodată lumea occidentală, trăitorul în lumea occidentală, n-a dus-o mai bine din perspectiva venitului pe cap de locuitor, din perspectiva chiar a unor perioade, bun, au mai fost conflicte, dar nu în războaie. Răspunsul e cea mai lungă perioadă de pace din istoria ultimelui... Răspuns eu unul singur, e un cuvânt, Bruxelles. Motivul este simplu. Viziunea globalistă asupra economiei, desigur, cu părți bune și părți rele, a fost însoțită de o dorință a unei elite din această lume de a impune o ideologie. Această ideologie progresistă pe care o știm cu toții. Anihilarea tradiției, anihilarea religiei, anihilarea valorilor coezive, povestea cu familia și impunerea diverselor teme care încet, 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 încet au alienat o bună parte din populație. Această alienare la acest moment a bubuit. Admiterea imigranților, toate aceste povești au însemnat o agresiune împotriva unei majorități care, la un moment dat, a început să reacționeze. Noi vedem reacțiile acestei majorități. Uh-huh. Nu e vorba nici de bine, nici de rău aici. Este vorba de faptul că acei oameni sunt încă mulți, încă sunt generatori de economie, de capital, încă sunt deținători de averi, încă sunt deținători de afaceri și
contează în societate. Nu sunt atât de bătrâni încât să fie, să le fi devenit irelevanți. Ei încă sunt relevanți. Ei își demonstrează această relevanță prin asocierea cu niște partide și cu niște mișcări ideologice care contestă acest punct de vedere. Cum partidele tradiționale s-au supus viziuni ideologice impusă, să zicem, din Bruxelles, mai amplă, am zis eu, am simplificat-o, atunci au apărut partidele alternative care contestă această împărțire. Noi la asta asistăm. Faptul că, de fapt, foarte multe teme care contează nu mai pot fi vorbite, fiindcă nu sunt corecte din punct de vedere politic, foarte multe atitudini încep să fie anulate, foarte multe lucruri care erau normalitate pentru oameni de 40, 50, 60 de ani încep să nu mai fie normalitate. Ori acei oameni nu mai acceptă. Fenomenul Trump din Statele Unite a fost un anunț. Fenomenul Brexit a fost un anunț. Acum vin alte anunțuri. Fenomenul Meloni, l-am discutat la dumneavoastră emisiune acum un an, când doamna Meloni a câștigat alegerile. Da. Toate aceste fenomene sunt reacții ale unei majorități sau unei sume mari de cetățeni care se consideră atacați de valorile pe care le promovează o elită. Și aici mă întorc la replica lui Ciolacu, nu o fac pentru propagandă, ci o fac dintr-un motiv simplu. El a spus un lucru foarte corect. Dom'le, vrei să fii ateu? Fii ateu, dar nu mă ataca pe mine. Deci eu te las pe tine, tu de ce nu mă lași pe mine? Cam asta este și problema cu ideologia respectivă. Tu vrei să promovezi, ok, vezi de treabă, dar de ce mă ataci pe mine? Adică de ce spui că eu sunt ăla anormalul? Când de fapt, până nu de mult, eu eram normalul, tu erai anormalul, bun, e regulă. Nu mai spun că ești anormal. Dar nu spune mie că sunt eu anormal, că deja e un pic prea mult. Se complică mult lucrurile. Mulțumesc foarte mult, Bogdan Todorescu, că a fost o plăcere ca de obicei și mulțumesc. Ne-am mai dumirit, ca să zicem așa, mai ales că urmează niște lucruri complicate. Bine de fericit. Din multe puncte de vedere. Încă o dată mulțumim. Doamnelor și domnilor, ne revedem mâine seara, același ore 20 trecute fix. Vă aștept atunci la o nouă emisiune Sub semnul întrebării. Rămâneți cu Metropola TV, urmează un talk show, Mădălin Ionescu Show, cu doctorul Cristian Andrei. Așadar, rămâneți cu Metropola TV. Toate bune!